Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală de data aceasta pentru luna august, ultima lună de vară. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să vă mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare like, prin fiecare comentariu, prin fiecare gest de apreciere și fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți noi pe acest canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Acum, dragilor, cum bine știți mulți dintre voi care mă urmăriți de ceva vreme, vreau la începutul acestei lecturi să vorbim puțin despre energia generală a acestei luni august, pentru că din tot ceea ce se conturează în această perioadă, din punctul meu de vedere, cred că este una dintre cele mai importante luni ale acestui an. De ce? Pentru că avem o eclipsă totală de soare din 12 august, în Zodia Leului, iar, în general, eclipsele de-a lungul timpului și mai ales în astrologia antică erau considerate momente de schimbare, momente în care situații, lucruri la nivel macro se închideau anumite etape și se deschideau altele noi. Chiar dacă această eclipsă are loc într-o singură zi, să știți că influența ei începe de multe ori să se lase simțită înainte, poate chiar cu o săptămână, 2 săptămâni. Și, desigur, continuă să lucreze chiar și după evenimentul în sine, poate încă pentru o perioadă între 3 și 6 luni. Așa că probabil o să percepem, o să vedem lucruri, zic eu, destul de transformatoare. Ce este iar important pentru această lună august, din punct de vedere astrologic, faptul că avem o lună plină în Pești, însoțită de asemenea de o eclipsă de lună. Deci, practic, întreaga lună august este cuprinsă între două eclipse. Sunt două momente astrologice care ne invită pe toți, pe de-o parte, să fim curajoși atunci când apar aceste noi începuturi, dar pe de altă parte să lăsăm în urmă ceea ce nu ne mai reprezintă. În același timp, nodurile lunare se află și ele pe axa Pești-Fecioară, o axă care ne vorbește despre echilibru dintre ceea ce noi simțim și ceea ce facem, cum acționăm, dintre nevoia de a controla totul în încrederea că de multe ori lucrurile se așează exact așa cum trebuie. Și pentru că soarele va petrece cea mai mare parte a lunii în Zodia Leu, iar acolo se află și marele benefic Jupiter, luna august pune foarte mult accent pe a fi autentici, pe a fi originali, pe curaj, pe asumarea propriei noastre identități. Poate că nu va fi întotdeauna ușor, dar există un mesaj pe care această lună pare să ne-l transmită și acela este că adevărul va rezista întotdeauna în timp, iar ceea ce nu are o fundație solidă, ceea ce este construit pe aparențe, pe roluri care nu ne mai reprezintă la modul general, începe încet să se dărâme. August, de asemenea, este deschizătorul de porți, dar în același timp nu este cel care ne împinge să intrăm, să trecem acele porți, ci noi va trebui să facem fiecare în parte acest pas. Acum, din punct de vedere astrologic strict pentru zodia voastră, dragilor, din Săgetător,
trebuie să vă spun că august vă deschide noi orizonturi. Este o perioadă în care voi puteți învăța ceva nou, puteți face planuri de viitor sau chiar puteți privi viața dintr-o perspectivă total diferită. Pentru, nu știu, mulți dintre voi, această lună aduce un pic mai multă încredere, dorința asta de a merge înainte și desigur vă amintește să nu vă fie teamă, să faceți primul pas, pentru că august vă poate deschide uși importante, așa cum am mai spus, dar va trebui voi să aveți curajul să treceți prin acestea. Dacă vorbim de muncă, la locul de muncă pot apărea ocazii de dezvoltare, colaborări noi sau chiar posibilitatea ca voi să începeți un proiect care să vă entuziasmeze. Poate vă gândiți, nu știu, să învățați ceva nou sau să vă perfecționați. Luna august este potrivită pentru astfel de pași. Pe partea banilor, din punct de vedere financiar, situația se poate îmbunătăți treptat, chiar pot apărea câștiguri din tot felul de proiecte noi sau dintr-o muncă depusă în ultimele luni. Totuși, evitați cheltuielile făcute din prea mult entuziasm. Dacă vorbim de relații sau de cupluri, august aduce dorința de a face planuri împreună, de a ieși din rutină, poate printr-o călătorie sau poate printr-un proiect comun, care să vă apropie și mai mult. Comunicarea sinceră, desigur, va fi cheia reușitei în ceea ce privește relațiile cât mai armonioase. Cei singurei, e posibil ca voi să întâlniți pe cineva într-o călătorie sau la un curs sau printr-o activitate care de obicei vă scoate așa din rutina voastră de zi cu zi, așa că fiți deschiși la experiențe noi, pentru că surprizele frumoase pot apărea atunci când vă așteptați mai puțin. Și acum, dragii mei, haideți să vedem cum este prima săptămână întreagă a lunii sau cu ce iese ea în evidență. Și aici avem cu anumite temeri, anumite griji vis-a-vis de niște situații destul de tensionate. În prima săptămână. A doua săptămână avem drum de munte. Se pare că vă îndreptați, încet, încet vă îndreptați spre un succes, să obțineți ceva pentru care nu v-a fost ușor. Cea de-a treia săptămână veți avea parte, va exista un eveniment alături de cineva foarte apropiat vouă, că este un prieten sau poate că este un membru al familiei, cineva care este foarte agreat acolo lângă voi. Un eveniment plăcut alături de cineva drag. Și cea de-a patra săptămână avem muncă, reușită și succes. Sunteți ca niște furnicuți, așa, care vor ieși în evidență în cea de-a patra săptămână cu ceva. Haideți să vedem acum care este energia generală pentru voi, dragilor, din Săgetător, luna august. Care este energia generală, dragilor mei, din Săgetător pentru luna august. Energia generală pentru dragii mei din Săgetător în luna august. Interesant. Ia să vedem. Atât de multe. Haideți să vedem despre ce e vorba. Le voi lăsa intuitiv. Sunt, cred că, cele mai multe cărți, dar cum am văzut, ați văzut și voi, că indiferent cât de mult le-aș fi amestecat, nu vroiau să iasă. Haideți să vedem. Dragilor, se pare că sunteți pe drumul corect pentru a realiza ceva important, un vis important, așa că este esențial ca voi să rămâneți concentrați, consecvenți spre acest obiectiv important. Și probabil să înțelegeți că eforturile voastre nu sunt în zadar, chiar dacă anumite rezultate nu sunt încă complete, da? Este important să nu vă lăsați distrași, da? Și să vă mențineți cumva atenția pe
obiectivul vostru principal. Avem de asemenea dansul etern, care ne vorbește de mișcare. Probabil că unii dintre voi veți înțelege că viața este un flux continuu de schimbări, mișcări. Așa că cel mai bine este să vă adaptați, să mergeți cu ritmul vieții și nu împotriva ei. Nu este nevoie să forțați lucrurile în această perioadă, mai ales dacă vă lăsați portați de anumite situații, pentru că veți descoperi că lucrurile se așează mult mai ușor decât prin control sau prin efort excesiv. Da? E un îndemn de a fi flexibil și asta am văzut și din punct de vedere astrologic. De asemenea, avem o cărare ascunsă. O cărare ascunsă care ne vorbește de ghidare, ghidarea pe un drum mult mai profund. Chiar dacă nu este încă pe deplin vizibil sau pe deplin înțeles de către voi, poate că nu trebuie să aveți toate răspunsurile în acest moment. Chiar dacă voi nu vedeți clar, poate anumit direcția în care vă îndreptați, să știți că lucrurile se aliniază în fundal și voi puteți fi chiar ghidați intuitiv spre decizii sau situații care au sens pe termen lung. Așa că e important să aveți încredere în acest proces și să urmați ceea ce voi simțiți că este potrivit, chiar dacă posibil să nu aibă o logică în totalitate. De asemenea, avem și atașamentul. Atașamentul îmi vorbește de ceva de care voi vă agățați emoțional sau mental, ceva care vă limitează. Nu știu, că e un semn, că e o situație sau o persoană sau o idee care pur și simplu vă ține într-o zonă de limitare. Nu este neapărat vorba despre a pierde ceva, ci despre a te elibera de ceea ce nu te mai lasă să crești. Exact ca și cum ai purta o pereche de pantofi care te strânge. Dar îți place așa de tare încât n-ai vrea să renunți. Dar la un moment dat acei pantofi îți vor face răni. Deci nu-i vei putea folosi ca să mergi. Da, am făcut așa o mică comparație metaforică pentru a fi cât mai înțeleasă. Și avem desigur, aici o avem pe Ganesha, o zeiță hindusă, dar care în speță ne vorbește despre obstacolele din viața voastră, care se pot diminua sau se pot rezolva, iar voi veți fi ghidați și protejați în acest proces. E vorba poate de o situație care părea foarte complicată la început. Acum, în această perioadă a lunii august, e posibil să se deblocheze și chiar să apară niște soluții total neașteptate sau chiar un ajutor din exterior. Așa că important este să nu vă blocați în frustrări, pentru că lucrurile, cum am mai spus, se așează în favoarea voastră dacă rămâneți deschiși și dacă rămâneți flexibili. După cum bine vedem, avem niște factori în comun, niște numitori comuni cu toate aceste cărți, care de fapt vă îndeamnă să nu vă opuneți acestor schimbări și în mare parte se pare că ceva se deblochează, ceva de interesul vostru. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în luna august, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental? Să vedem încă o dată. Și avem pe plan profesional, ia să vedem, un 2 de monede, un 4 de monede și magicianul zodia Gemeni. Dragii mei, doiul de monede pe plan profesional îmi vorbește de niște situații în care voi va trebui să alegeți. Da? Între două opțiuni, între două oferte, ceva legat de muncă, proiecte, colaborări, de ce nu, care apar în același timp. Este un moment bun pentru voi de a crește, de a avea o anumită stabilitate și până la urmă de a vedea un rezultat real.
4 de monede, de fapt asta aduce și despre asta ne vorbește, despre o stabilitate în muncă, în proiectele voastre, de a vă menține poziția poate actuală, păstrarea unui loc de muncă, sigur, consolidarea unei realizări. Este o perioadă tare bună pentru voi ca voi să vă organizați și să vă securizați ceea ce voi ați construit prin munca voastră și la nivel profesional. Magicianul, desigur, ne vorbește de faptul că voi vă veți folosi abilitățile pentru a începe poate proiecte proprii, da? Poate, nu știu, să vă deschideți un mic business sau să faceți tot felul de servicii de consultanță, să transformați ideile în ceva practic, să vă organizați poate evenimente, da? Sau să creați un produs sau un serviciu și de asemenea eu aș spune că vă puteți folosi de o rețea de cunoștință, să spunem așa, pentru a avansa în carieră sau pentru a obține niște colaborări benefice pentru voi. Cu atât mai mult pentru cei care poate chiar aveți pe ascendent zodia Gemeni, trebuie să vă spun că veți fi niște buni comunicatori, care comunicarea voastră va ajuta foarte mult și pe voi vă va ajuta foarte mult în această lună. Dacă vorbim de partea financiară, la bănuți, avem un 3 de cupe, avem Marele Preot și Spânzuratul. Interesant. Avem zodia Taur, poate vă spune ceva pe partea asta a finanțelor, nu e obligatoriu. 3 de cupe îmi vorbește de posibile câștiguri legate de, cum am văzut, anumite colaborări sau activități sociale legate, nu știu, poate vă ocupați de evenimente. Suntem în perioada încă a evenimentelor sociale, nunți, botezuri, tot felul de sindrofii, da? Pe de altă parte, aș spune că e ceva care generează venituri, ceva de grup, poate și cu alți amici, ceva profitabil. Pe de altă parte, aici vreau să insist un pic, e un moment tare bun ca voi să beneficiați de un sprijin extern, dar și la rândul vostru să puteți sprijini din punct de vedere financiar pe cineva. Este foarte interesant că avem Marele Preot imediat lângă. Și Marele Preot, pe partea banilor, îmi spune că îmi vorbește de foarte multă tradiție. Unii dintre voi e posibil să încercați să economisiți clasic. Ia să punem noi niște bani la saltea, cum făcea bunica. Da? Sau să vă faceți un plan de pensie. Cert este că e o decizie importantă pe care voi o veți lua vis-a-vis de o bancă, de contabilitate, de cum să gestionați mai bine bănuții, dar în același timp e ceva aici care poate puteți fi, cum să aveți tendința asta de a ajuta pe cineva la nevoie, poate chiar în legătură cu ceva religios, poate să fie și acest lucru. Spânzuratul e cel care mă intrigă. De ce? Pentru că vorbește de, cred, undeva pe la sfârșitul lui august, o perioadă în care cumva veniturile voastre stagnează. Stagnează sau începe să le regândiți. Începe să reduceți anumite cheltuieli. Cel puțin până când situația cumva se stabilizează. Este un moment tare bun pentru voi ca voi să analizați cum să folosiți bănuții, să vă verificați anumite facturi, anumite datorii sau pur și simplu să vă reorganizați un pic bugetul. Uneori este nevoie să renunțați poate la o investiție, la o cheltuială pentru a evita pierderi mai mari. În același timp, ce aș mai vrea eu să spun, că această combinație destul de interesantă de alminteri mai ne poate vorbi de o perioadă în care banii depind foarte mult de relațiile voastre cu ceilalți, de reguli și de răbdare.
Așa cum bine am văzut, treiul de cupe arată această energie favorabilă colaborărilor, proiectelor de grup. Marele preot, desigur, vine și el cu stabilitate, seriozitate, dar mai poate să-mi indice și poate și o instituție, un contract, un angajator, nu știu, o autoritate sau ceva care pe voi vă obligă să respectați anumite reguli. Ideea că voi veți aborda partea asta banilor un pic mai conservator, așa, și vreți să obțineți banii prin metode cât mai corecte, cât mai bine așezate și fără prea mari riscuri. Dar această idee de amânare sau de schimbare de perspectivă, care mă intrigă pe mine, eu aș zice că nu e neapărat ca o pierdere, ci ca un mesaj că un rezultat financiar poate întârzia sau că este nevoie încă de un pic de răbdare. Pentru că spânzuratul, să știți, în funcție de context, ne poate spune că voi ar trebui să renunțați la o anumită strategie pentru ca alta mai bună să poată apărea. Da? Așa că, generalizând acum, pe plan financiar, luna august, să știți că poate să vă aducă oportunități prin colaborări, prin sprijinul altor persoane, dar sunt anumite rezultate care s-ar putea obține mai lent. Trebuie să respectați niște reguli, asta este clar, să aveți răbdare și disponibilitate și eu aș spune că unele lucruri, să știți, pe partea asta banilor chiar au nevoie de timp pentru a se așeza. Nu grăbiți rezultatele, pentru că vă poate aduce frustrări. Așa că dacă aveți răbdare, e posibil să descoperiți lucruri interesante, da? Din punct de vedere financiar. Hai să mergem mai departe și să vedem cei care sunteți deja într-o relație. Dragilor, voi încă de la începutul lunii avem moartea, asul de cupe și un 7 de bâte. Zodia Scorpion, nu știu, poate rezonați cu ea, o aveți poate pe ascendent, lună, Venus, sau reprezintă partenerii voștri, dar moartea în această situație îmi vorbește de transformarea majoră, schimbarea importantă care apare în relațiile voastre, în modul în care poate partenerii voștri se raportează la voi sau voi cum vă raportați la celălalt. Din câte văd eu aici, asta nu înseamnă că o relație se încheie, nici pe departe, dat fiind cărțile pe care eu le am. Această transformare atât de importantă vă face să înțelegeți fiecare în parte de fapt unde trebuie să renunțați, la ce trebuie să schimbați totul radical, unde nu mai trebuie să faceți compromisuri. Deci se schimbă ceva esențial și eu aș spune benefic pentru voi în sânul relației voastre. De ce? Pentru că avem un as de cupe. Un as de cupe curat, care ne vorbește de emoții. De emoții proaspete, de intimitate, de conexiune profundă, de momente romantice, de discuții sincere și sprijinul reciproc. Este, aș spune, o lună bună ca voi să vă împărtășiți la modul cel mai sincer sentimentele și să aprofundați foarte mult legătura dintre voi. 7 de bâte îmi vorbește de... Și aici probabil că va trebui să aveți un pic de grijă, pentru că către sfârșitul lui august e posibil să apară aici conflicte. Eu le-aș spune mai degrabă mici provocări care vă va testa angajamentul unul față de celălalt. Țin să vă anunț aceste provocări, aceste mici zgomote, să le zicem așa, pot veni din exterior. Pot veni din exterior, nu neapărat între voi. Și acolo voi veți fi pe punctul, ori voi, ori perechea voastră, ori
ambele persoane, să vă apărați relația. Cum de-al minteri pentru alții e posibil ca din diferite opinii, da, fiecare încearcă să-și apere punctul de vedere, să apară aceste testări. Da? Cert este că este un test benefic pentru voi, pentru că vă ajută să vă consolidați mai mult încrederea unul în celălalt și să dezvoltă acest respect reciproc. Pentru cei care sunteți singurei, un 7 de spade, avem împăratul, zodia berbec, și carul, zodia rac. Dragilor dragi, interesante cărți. La voi, dragilor, e ca și cum ai trece de la prudență la acțiune. Posibil la început, nu știu, la începutul lunii să fiți un pic așa mai rezervați. Poate că putem vorbi despre cineva care parcă nu-și exprimă sentimentele. Apare ideea asta că nu prea mi inspiră încredere. Despre teama asta de a se deschide, sau despre o persoană care preferă mai întâi să observe înainte să facă primul pas. De asemenea, în unele cazuri poate arăta o cunoaștere un pic mai discretă, care nu este încă făcută public. Împăratul, clar, este o energie care stabilizează, apare maturitatea, apare dorința să construiască ceva serios, sau chiar întâlnirea cu o persoană foarte sigură pe ea, responsabilă, stabilă. Așa că dacă voi sunteți, poate aveți, cum am mai spus, lună Venus sau chiar ascendentul în zodia berbec, se pare că voi veți fi cei care manifestați această energie, atunci aș spune că e momentul ca voi să arătați, de fapt, acelei persoane ceea ce vă doriți și să nu mai acceptați situația asta ușor neclară. De asemenea, carul e o carte foarte bună la final. De ce? Pentru că ea vorbește despre mișcare, progres, da? Despre faptul că lucrurile parcă încep să avanseze. Indică o întâlnire, începutul unei relații sau chiar o cunoaștere care apare în timpul unei deplasări, al unei călătorii. Da? Schimbați mediul, cumva. Așa că sunteți hotărâți, dragilor, din Săgetători, cei singuri, faptul că dacă înainte a existat un soi de neîncredere, tendința de a ține mereu garda sus, luna august să știți că vă aduce ocazia să preluați controlul asupra vieții sentimentale și în felul acesta să fiți mai hotărâți, nu vă mai lăsați conduși de temeri, de frici și lucrurile încep să se miște. Haideți să vedem care este și mesajul pentru voi din partea Oceanului Înțelepciunii. Un mesaj pentru dragii mei din Săgetător pentru luna august, te rog. Să vedem, avem Catedrala de Corali. Ce ne spune acest mesaj, așa, prin traducere? Să onorați caracterul sacru al fiecărui moment și să trăiești pe deplin în prezent. E ca și cum ai zice, prețuiește fiecare clipă ca pe un dar și trăiește cu adevărat acum și aici. Este un simbol. Catedrala de coral în sine simbolizează ceva construit încet, cu răbdare, în timp. Da? Nu este un îndemn să alergi după viitor sau să rămâi blocat în trecut, ci mai mult să înțelegeți că viața se construiește prin felul în care trăim prezentul, în care trăim clipa acum. Așa că nu vă lăsați absorbiți așa de grija pentru ceea ce urmează și nici de regretele din trecut. Bucurați-vă de ceea ce aveți astăzi. Pentru că fiecare experiență, fiecare întâlnire, fiecare pas, de fapt nu face altceva decât să contribuie la construirea propriului vostru viitor.
Așa că atunci când sunteți prezenți în propria voastră viață, luați decizii mai bune și observați șansele, oportunitățile pe care altfel posibil să le treceți cu vederea. Cam aceasta este în mare lectura pentru voi, dragilor, din Săgetător pentru această lună august. Eu vă mulțumesc de sigur că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni cu siguranță la lecturile săptămânale, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați de sigur ca pacea, credința, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.